Binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru, pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt. Așa cum ați amintit și dumneavoastră, am ascultat o predică, fratele Dragoș Croitor spunea într-o predică, când era el la școală mai mic în clasele 1-a, a 2-a, învăța el carte, dar nu cunoștea la șas. Și vă zis că doamna învățătoare a lui, într-o zi l-a pus de servici, ca să sune la intrarea la oră, la ieșire, la pauze. Dar el l-a dus în cancelară și a spus, uite, vezi, când e 6 fără 10, suni și iese copiii în pauză. Dar el a rămas acolo, dacă nu cunoștea la 6, a sunat, când a sunat era 6:30, cred că. Și a zis că a venit directorul, vă cu gărăiu, zic, băi, cine a sunat, ce este? Și apoi a zis că l-a scos doamna învățătoare pe el, dar eu acum cunosc la 6. Știu că e înaintat, cred că timpul e destul de înaintat, dar cu ajutorul Domnului vreau să citesc mai mult câteva versete. Mă gândeam la o cântare care s-a cântat. Spunea fratele Eugen, a cântat cântarea de a-și ajunge cea mai înaltă slavă pământească. Ce folos dacă îmi lipsește slava așa cerească? Ce folos slavă fără de Hristos? Și apoi ultimul vers încheie, ce folos dacă mori fără Hristos? Domnul Iisus Hristos spunea, și ce ar folosi unui om să câștige toată lumea? Așa cum se amintea și de către fratele nostru George în poezie, acolo cu bani, că lumea care are bani mulți ar cumpăra și ce folos că ești miliardar, că ai bani mulți și poate ai avea posibilități mari. Dar dacă sufletul tău nu ți este asigurat, dacă viața nu ți-ai predat-o în mâna Domnului Iisus Hristos și sufletul tău, când pleci pe pământ, cei mai mulți oameni, când întreb ce să faci când ai să mergi pe pământ, unde ai să mergi? Majoritatea nu știu și alții spun unde ar să meargă toți oamenii, acolo mă duc și eu, dar nu este așa. Aici avem posibilitatea astăzi pe pământ să ne alegem locul acela pentru veci. Pentru că atunci când vom pleca de pe pământul acesta, sunt două locuri care ne așteaptă. Un loc de fericire și un loc de chin. De aceea astăzi avem posibilitatea, ascultând cuvântul Domnului, ascultând aceste mesaje care se transmit cu ajutorul acestor aparate, chiar ne îndreptăm către toți ascultătorii noștri care ascultă cuvântul lui Dumnezeu și ascultă mesajele acestea. Astăzi este posibilitatea ca să îți asiguri viața pentru timpul când vei fi chemat de pe pământul acesta, când vei pleca în veșnicie. Este o veșnicie în bucurie, în locul de fericire, în împărăția lui Dumnezeu și este o veșnicie în focul cel veșnic, în locul de chin și de durere. Domnul să ne binecuvinteze pe toți, să fim acei oameni înțelepți care să ne pregătim pentru locul acela de fericire. Și astăzi, dacă auzi glasul lui Dumnezeu, vorbește Apostolul Pavel și spune, astăzi dacă auziți glasul lui, nu vă împetriți inima. Domnul să ne binecuvinteze pe toți, să nu ne împetrim inima, să ascultăm cuvântul Domnului să fie acela care să ne folosească la toți pentru mântuire. Chiar dacă poate ai venit pentru prima dată să asculți, ai intrat, ai deschis Facebook-ul sau pe YouTube și asculți ceea ce frații vorbesc aici, surorile, laudă pe Domnul prin cântare, prin poezie, prin cuvântul Evangheliei care s-au vestit astăzi, să-ți deschizi inima și să primești cuvântul în inimă și atunci el, dacă îl chemi pe Dumnezeu să vină în inima ta și îl chemi din toată inima cu dorința de a-L primi pe El ca mântuitor și ca salvator, El vine și cuvântul lucrează în inimă și atunci ai posibilitatea ca să îți pregătești viața pentru locul de dincolo de fericire și de bucurie. Domnul să ne binecuvinteze. Noi, ca frați, ca surori, așa, vă îndemnăm și îndemnăm pe toți oamenii să renunțe la viața lor trăită așa
nu după voia lui Dumnezeu. În lumea aceasta, pe pământul acesta, vrăjmașul are el multe posibilități de a arăta oamenilor lucrurile acestea peritoare, trecătoare, care, dacă privești la ele, cumva îți încântă privirea și zici că da, vai, și frumos și bun, dar acestea toate duc la moarte dacă nu vii la Domnul Iisus Hristos. Domnul să ne binecuvinteze pe toți, să înțelegem că trebuie și avem fiecare nevoie să venim la El. Și însuși Domnul Iisus Hristos, când a început să propovăduiască Evanghelia, vorbește în cuvântul Domnului, Evanghelia după Marcu, la capitolul 1, acolo spune că Iisus a spus: pocăiți-vă și credeți în Evanghelie, căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Și noi, care ne-am hotărât mai de mult, și cei care poate ar dori să se hotărască acum, cu toți să ne pocăim. Spunea Apostolul Petru: și fără pocăință este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. Pocăiți-vă, dar și întoarceți-vă la Dumnezeu ca să vi se șteargă vremurile de neștiință și să vină la Dumnezeu vremuri de înviorare. Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Poate pentru unii cuvântul pocăință, pocăit este un cuvânt batjocoritor, un cuvânt așa care poate mulți nu vor să îl primească și poate s-ar face de rușine. Dar, așa cum am amintit, aceasta este porunca lui Dumnezeu. Spunea Apostolul Pavel, Faptele Apostolului, capitolul 17, versetul 30. Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință. Fiecare care a trăit până acum sunt socotite vremuri de neștiință care le-au trăit în păcat, în fără de lege. Dar poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni, nu numai pentru unii și pentru alții, nu, tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Din ce motiv să se pocăiască? Pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea cu dreptate, prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta, pe Iisus Hristos. Astăzi Domnul Iisus Hristos este încă mântuitor, este încă salvator pentru viața oricăruia care vine la El. Dar va veni și o zi a judecății. Știm noi că și după tot binele se poate întâmpla să fie și mai greu. De aceea ne rugăm ca Domnul să lucreze la inima fiecărui ascultător și să primească îndemnul la pocăință. Ce înseamnă cuvântul pocăință? Pocăit înseamnă lucrurile care nu sunt plăcute voii lui Dumnezeu, lucrurile care te osândesc și lucrurile care știi că nu sunt bune și le-ai făcut până astăzi. De astăzi înainte întoarce cu spatele la ele, întoarce cu fața către Domnul Iisus Hristos, către lucrurile bune care pot să-ți aducă împăcarea cu Dumnezeu. Domnul să ne binecuvinteze. Deci, ca în armată, când în armată un militar face instrucție acolo și spune la stânga împrejur, trebuie să, dacă ești cu fața spre sud, te întorci cu fața spre nord. Deci, o întoarcere la stânga împrejur, de la lucrurile care nu sunt bune, la cele care sunt bune, care pot să aducă viața. Ne vom ruga și în privința aceasta și noi. Și datoria noastră ca copii al lui Dumnezeu este să ne rugăm și nu numai pentru noi și pentru casa noastră, ne rugăm pentru toți oamenii. Citesc pentru aceasta din Epistola lui Pavel către Timotei, de la 1 Timotei, capitolul 2. Spune așa în felul următor: vă îndemn, dar înainte de toate să faceți rugăciuni, cereri, mijlociri, mulțumiri pentru toți oamenii, pentru împărați și pentru toți cei ce sunt înălțați în dregătorii, ca să putem duce astfel o viață pașnică și liniștită cu toată evlavia și cu toată cinstea. Lucrul acesta este bun și bine primit înaintea lui Dumnezeu Mântuitorul nostru, care voiește ca toți oamenii să fie mântuiți și să vină la cunoștința adevărului, căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos, care s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți. Și știm noi că și versetul de aur, așa cum spunem noi și spun toți oamenii lui Dumnezeu,
este din Evanghelia după Ioan, capitolul 3, versetul 16. Și spune acolo, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El, să nu piară și să aibă viața veșnică. Dumnezeu nu se uită la fața omului, indiferent că poate altul e mai brunet sau altul e mai alb, altul poate e mai galben sau altul poate e mai închis la culoare. Dumnezeu nu se uită la culoarea pielii. Dumnezeu nu se uită, așa cum se amintea, nu se uită la milioanele sau miliardele de bani care îi ai. Nu se uită la conturile tale din bancă. Nu se uită la îmbrăcăminte ta să vadă cât de elegant te porți și cât de frumos apari. Dumnezeu este acela care se uită la inimă. Și El așa a spus, Fiule, dă-mi inima ta mie. Domnul să ne binecuvinteze și să-i predăm inima noastră Domnului Iisus Hristos. Din ce cauză? Pentru că dacă i-ai predat inima Domnului Iisus Hristos, atunci ești ferit de multe greutăți, de multe probleme, pentru că din inima omului, de acolo ies gândurile rele, furtișagurile, bețiile, îmbulbările, tot felul de lucruri rele și care nu sunt pe voia lui Dumnezeu. Dar dacă îi predai inima Domnului Iisus Hristos, El intră ca stăpân în inima ta, scoate toate lucrurile care nu sunt bune, le scoate afară și apoi rămâne El stăpân și conducătorul inimii și a vieții tale. Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Și apoi spune mai departe așa, care s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți. Domnul Iisus Hristos o coborât din slava cerească. Dumnezeu Tatăl a îngăduit ca Domnul Iisus Hristos să vină pe pământul acesta, dar a venit cu un scop. A venit ca să răscumpere omenirea din păcat. Noi toți eram în păcat și în fără de lege. Așa cum se spunea mai înainte, încă de la prima pereche, de la Adam și Eva, de la primii oameni, a intrat păcatul în lume. Și păcatul a trecut asupra tuturor oamenilor și prin păcat a venit moartea și moartea spirituală. Domnul este cel care l-a trimis pe Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu Tatăl l-a trimis pe Domnul Iisus Hristos să vină și să răscumpere omenirea din păcat. Cum să răscumpere omenirea? Dându-și viața, Domnul Iisus Hristos și-a dat viața pe crucea din dealul Golgotei. Știm noi cum a fost pe crucea din dealul Golgotei și-a dat viața, a fost răstignit, a stat acolo pe cruce. El putea să renunțe, putea să se dea jos, avea puterea aceasta că spune că n-aș putea să șerd la Tatăl meu 12 legiuni de îngeri și Domnul nu s-a dat jos. El a stat acolo pe cruce pentru mine și pentru tine, pentru noi toți, ca să ne răscumpere pe noi din moarte și să ne aducă la viață. Îi mulțumim Domnului Iisus Hristos. Și apoi spune că mai departe, faptul acesta trebuia adeverit la vremea cuvenită, spune Apostolul Pavel. Și propovăduitorul și apostolul lui am fost spus eu. Spun adevărul în Hristos, nu mint, ca să învăț pe neamuri credința și adevărul. Dacă pe vremea Apostolului Pavel spunea el că Domnul Iisus Hristos l-a pus ca să înveți pe neamuri credința și adevărul, astăzi, în locul Apostolului Pavel, putem să ne punem numele nostru. De exemplu, spunem și propovăduitorul și apostolului am fost spus eu, Marius, Vasile, Valentin și multe altele, fiecare cu numele lui. Și noi suntem trimiși în puternișița lui Dumnezeu, care în ziua aceasta, în zilele noastre, în vremea aceasta din urmă, trebuie să ducem mărturia Domnului Iisus Hristos, trebuie să ducem vestea bună a împăcării cu Hristos la oamenii care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Și îi mulțumim Domnului că și chiar și cu ajutorul acestor aparate, aceste tehnologii, avem frați și surori care se ocupă de aparatele acestea ca să funcționeze bine, să meargă și să se ducă vestea Evangheliei la întins și latul pământului, la toți oamenii care doresc să asculte. Și ne bucurăm că vedem că Domnul a hotărât așa ca oamenii să cunoască
cu înțelepciunea care o dat Dumnezeu, să cunoască mai multe limbi și ne bucurăm că sora Olta este cea care vorbește oamenilor. Dacă noi vorbim românește, vorbește engleză, ca să înțeleagă majoritatea oamenilor de pe pământ, înțeleg engleza, știu engleza. Sau dacă se vorbește în engleză, se traduce în românește și înțelegem și noi. Domnul să ne binecuvinteze și mulțumim Domnului pentru aceasta, că Domnul voiește ca toți oamenii să fie mântuiți. Deci aceasta este voia lui Dumnezeu. El nu a venit numai pentru o serie de oameni, El a venit pentru întreaga omenire, a venit Domnul Iisus Hristos, ca toți cei care vin la dânsul să capete iertarea și să capete viața veșnică. Noi semănăm cuvântul lui Dumnezeu. Acum doresc să mai citesc câteva versete și închei. Domnul Iisus Hristos a spus o pildă. În Evanghelia, citesc din Evanghelia după Matei, la capitolul 13, pilda semănătorului. Semănătorul îl reprezintă pe Domnul Iisus Hristos. Sămânța este reprezentată prin cuvântul lui Dumnezeu. Pământul este inima noastră. Acum haideți să ascultăm ceea ce Domnul Iisus Hristos o vorbi noroadelor atunci și ne vorbește și nouă astăzi. El le-a vorbit despre multe lucruri în pilde și le-a zis: iată, sămănătorul a ieșit să samene. Pe când sămăna el, o parte din sămânțe a căzut lângă drum și au venit păsările și au mâncat-o. O altă parte a căzut pe locuri stâncoase, unde n-avea pământ mult. A răsărit îndată pentru că n-a găsit un pământ adânc. Dar când a răsărit soarele, s-a pălit și pentru că n-avea rădăcini, s-a uscat. O altă parte a căzut între spini. Spinii au crescut și au înnecat-o. O altă parte a căzut în pământ bun și a dat roade. Un grăunte a dat 100, altul 60 și altul 30. Ascultați ce însemnează pilda semănătorului. Versetul 18. Când un om aude cuvântul privitor la împărăție, deci acum se referă la toți care am ascultat cuvântul astăzi. Când un om aude cuvântul privitor la împărăție și nu-l înțelege, vine cel rău și răpește ce a fost sămănat în inima lui. Aceasta este sămânța căzută lângă drum. Sămânța căzută în locuri stâncoase este cel ce aude cuvântul și îl primește îndată cu bucurie, dar n-are rădășină în el și ține până la o vreme. Și cum vine un necaz sau o prigonire din pricina cuvântului, se leapădă îndată de el. Sămânța căzută între spini este cel ce aude cuvântul, dar îngrijorările veacului acestuia și înșelăciunile bogățiilor înneacă acest cuvânt și ajunge neroditor. Iar sămânța căzută în pământ bun este cel ce aude cuvântul și îl înțelege, el aduce roadă, un grăunte de 100, altul 60, altul 30. Frați și surori, ne vom ruga în rugăciunea noastră și nu numai acum, și oricând ne rugăm noi. Ne rugăm și pentru cei care încă nu-L cunosc pe Dumnezeu, încă nu L-au primit pe Domnul Iisus Hristos ca Mântuitor și ca Salvator. Ca fiind împreună cu noi la aceste slujiri care le facem, Domnul să lucreze la inima lor. Inima lor să nu fie un pământ așa ca drumul, un pământ bătătorit, așa unde noi știm fiecare că dacă arunci niște sămânță pe drum, nu poate să încolțească, nu are cum, din cauza că nu are unde să fie acolo, să găsească pământ, să intre în pământ și să-și înfingă rădăcinile. Apoi, dacă este un pământ stâncos, tot așa, stânca e un pământ tare unde nu poate să pătrundă, să-și înfingă rădăcinile și să crească. Apoi, spinii reprezintă îngrijorările. Mulți oameni se îngrijorează. Noi avem voie să ne îngrijim, așa spune cuvântul Dumnezeu, să ne îngrijim fiecare, de casele noastre, de familiile noastre, de copii, de nepoți, cei dragi ai noștri, ne îngrijim. Dar să nu ne îngrijorăm, pentru că așa se amintea și în poezie și se spunea despre Solomon, despre crini,
Și apoi Domnul Iisus Hristos spune, uitați-vă cu băgare de seamă cum cresc crinii. Ei nici nu torc, nici nu țesc și totuși vă spun că Solomon nu a fost îmbrăcat ca unul din ei. Deci Dumnezeu le poartă de grijă. De aceea ne rugăm ca îngrijorările noastre să nu le purtăm cu noi, să le aducem la picioarele Domnului și El însuși îngrijește de ele. Și apoi ne rugăm ca Domnul să facă inima noastră să fie un pământ bun, așa ca cuvântul lui Dumnezeu să-și găsească loc în inima noastră. Și aici să pătrundă, să încolțească, să crească și cel mai principal să aducă roadă. Și apoi noi, așa cum spunea Apostolul Pavel, suntem datori să stămânăm cuvântul. Unul, spunea Pavel, eu am sădit, Apollo a udat, dar Dumnezeu a făcut să crească. Dumnezeu este cel care ne spune că omul seamănă sămânța, oruncă în pământ, și apoi fie că doarme noaptea, fie că se trează ziua, sămânța acolo încolțește, crește, să face un spic mare și aduce roade. Dumnezeu dă și ploaie, dă și căldură și ne rugăm ca Domnul să binecuvânteze toți ascultătorii Cuvântului Dumnezeu, cuvântul care a fost și astăzi semănat să fie roditor. Și spunea Domnul Dumnezeu că după cum ploaia și zăpada se întorc să cad pe pământ și face pământul să rodească, ca să dea pâine celui care muncește pământul, așa, și îl face să rodească, tot așa și cuvântul meu, care este din gura mea, nu se întoarce fără rod. Poate nu rodește la o persoană, dar rodește la celălalt. Și Domnul să binecuvânteze pe toți cei care aud cuvântul lui Dumnezeu, să putem să îl și trăim în viața noastră de toate zilele, ceea ce ne învață. Frații ne dau sfaturi și învățături. Acum fie că este un predicator care vorbește mai cu putere, care Dumnezeu l-a înzestrat cu putere și vorbește cuvântul așa mai cu putere, fie că este unul care e mai slăbuț, o leacă, să zicem așa. Dar, spunea un frate, dacă ești un predicator și citește Psalmul 1, dacă tu împlinești ceea ce a citit el, dacă împlinești Psalmul 1, ajungi în Împărăția lui Dumnezeu. Acum să nu fim pretențioși, spunem, băi, dar pe ăsta a vorbit așa, a vorbit slab, a vorbit, n-am înțeles așa. Dacă citești un cuvânt și dacă împlinești cuvântul ăla, poți să fii mântuit. Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Și apoi, cum am citit aici, noi avem datoria să ne rugăm și pentru cei înălțați în dregătorii. Și cum țara noastră, știm noi că acum este așa, într-un moment în care suntem văzuți de întreg pământul, toți privesc la țara noastră și poate unii se gândesc că așa să fie cu România, nu are președinte sau, mă rog, rugăm ca Domnul să se îndure, pentru că noi știm, spunea Apostolul Pavel în Romani, capitolul 13, stăpânirile sunt îngăduite de Dumnezeu, El le rânduiește. Rugăm ca Domnul să se îndure de țara noastră, să rânduiască un om în fruntea țării care să aibă frică de Dumnezeu. Pentru că frica de oameni vine, dar cu frică de Dumnezeu mai puțin sunt. De aceea rugăm ca Domnul să lucreze și pentru noi. Și noi creștinii ne rugăm. Și știm că Dumnezeu ne ascultă rugăciunea. Și Domnul să ne binecuvânteze. Să ne rugăm în primul rând pentru mântuirea și a lor și a tuturor oamenilor, că asta e voia lui Dumnezeu. Spuneam noi Tatăl nostru și Tatăl nostru spune că acolo și facă-se voia ta precum în cer așa și pe pământ. Voia lui Dumnezeu este ca fiecare om să vină la cunoștința adevărului și niciunul să nu meargă în pierzare. Și apoi nu apelăm la sfinți, nu apelăm la oameni mai cu carte, mai cu vază. Spun unii oameni că trebuie să apeleze la cutare, nu. Este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, așa știți, omul Iisus Hristos. Ne rugăm la El și El este Cel care mijlocește la Tatăl pentru noi mai departe și Domnul să ne binecuvânteze și ne asculte rugăciunea. Și mulțumim Domnului și Domnul să fie cu noi până în veci de veci. Amin. Aș dori acum cu ajutorul Domnului să rugăciunea de încheiere, de mulțumire din ziua de astăzi. Tatăl nostru care locuiește în cer până înalte și din înălțimea slavei Tale privești la noi jos pe pământ, în momentele acestea de seară, Doamne, iată-ne împreună acest mănânc de suflete, frați și surori, care astăzi, Doamne, am stat împreună la slujire aici, Doamne,
prin cântările de laudă, prin poezie, Doamne, prin cuvântul Evangheliei, prin mesajele care s-au transmis. Venim din toată inima noastră și să-ți mulțumim că încă, Doamne, ai mai îngăduit pace și liniște în casele noastre, în familiile noastre, în țara noastră, Doamne, chiar dacă este frământare, Doamne, chiar dacă oamenii umblă după mărire, Doamne, după înălțare, vor scaune, vor să ajungă cineva, Doamne, noi știm că Tu ești Dumnezeu care rânduiești, Doamne, și credem că vei lucra și pentru noi și îți mulțumim pentru aceasta. Ne încredințăm în mâna și în brațul Tău, Doamne. Și Tu, dacă vrei, Doamne, ca să faci bine unei țări, Doamne, poți să rânduiești un conducător, Doamne, care să aibă frică și temere în numele Tău, Doamne. Când vrei să pedepsești, Doamne, pe o țară, pentru că oamenii sunt răi și îndărăți și neascultători, Doamne, Tu poți să rânduiești un conducător rău, Doamne, dar dorința noastră este, Doamne, și noi ne rugăm, Doamne, și pentru cei care încă nu Te cunosc pe Tine, care încă n-au ajuns la cunoștința adevărului, Doamne, să Te cunoască și ei pe Tine, să Te primească pe Tine ca Mântuitor și ca Salvator, Doamne, pentru că astăzi încă ești Mântuitor, astăzi încă ești Salvator, astăzi încă mai chemi oameni la pocăință, astăzi încă mai scrii nume în cartea vieții, dar cu toți știm că va veni o zi a judecății, când, așa cum spune cuvântul Tău și cum Tu însuți ai spus, când vei veni în împărăția Ta, vei ședea pe scaunul de domnie și vei despărți. Pe unii îi vei da la dreapta și pe alții la stânga, cum desparte un păstor oile de capre. Și apoi vei zice celor de la dreapta, veniți binecuvântați Tatălui meu, de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Și unora celor de la stânga le vei zice, duceți-vă, blestemaților în focul cel veșnic care a fost pregătit diavolul și slujitorul lui. Doamne Dumnezeule, ne rugăm noi Ție, mai mântuiește, Doamne, și astăzi. Mai fieți milă de noi, Doamne. Avem poate și în familiile noastre, Doamne, pe cei dragi noștri, unii din noi care, Doamne, încă nu au venit până astăzi la mântuire, încă stau, Doamne, așa și stau cu inima împetrită, inima închisă. Tu ești Dumnezeu care poți să crezi, Doamne, să aduci la mântuire. Mai sunt poate tineri, copii, Doamne, care s-au bătut, Doamne, de la credință. Te rugăm acolo unde sunt ei, Doamne, să Te înduci și să ai milă, Doamne, să-i întorci și pe ei, Doamne, și care s-au bătut, să-i întorci din calea lumii, Doamne, și să le luminezi inima și mintea, Doamne, să vină înapoi, Doamne, pe calea mântuirii, Doamne. Vremea este pe sfârșit, Doamne. Vedem cu ochii noștri, Doamne, auzim cu urechile noastre, Doamne, ceea ce este, Doamne, pe pământul acesta și știm, oamenii, Doamne, mulți din ei nu cred, dar noi credem, Doamne, că și venirea Ta este aproape, Doamne. Dorința noastră este, Doamne, ca împreună cu toți cei dragi ai noștri, Doamne, să putem ajunge în împărăția Ta. Așa este dorința noastră, așa cum ai spus Tu, Doamne, ce ar folosi un om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Sufletul nostru, Doamne, are valoare în ochii Tăi, Doamne, și Tu ai venit din înălțimea slavei Tale jos la noi pe pământ, Doamne, și ai suferit în locul nostru și ai fost, Doamne Iisuse Dumnezeu, dus pe dealul Golgotei de acolo și Te-au răstignit pe cruce, Doamne, pentru vina păcatelor și a fărădelijilor noastre, Doamne, și îți mulțumim pentru aceasta și credem că sângele Tău care a curs acolo pe cruce, astăzi încă are putere să ierte vina păcatelor și a fărădelijilor noastre, să șteargă orice păcat, Doamne, oricât ar fi un om de păcătos și de rău, Doamne. Tu ai murit, Doamne, pentru cei păcătoși, așa ai spus, că n-ai venit pentru cei neprihăniți, Doamne, care n-au nevoie, Doamne, de Tine. Ai venit pentru cei păcătoși, Doamne. De ce Te rugăm să Te înduri, să mai mântuiești, Doamne. Și din cei care au ascultat și astăzi cuvântul Evangheliei Tale, Doamne, mai adaugă acolo la numărul Tău, Doamne, la numărul copiilor Tăi, Doamne, și binecuvântarea Ta să fie peste ei. Îți mulțumim, Doamne. Mulțumim pentru frații și surorile care au slujit astăzi, Doamne. Te rugăm să Te binecuvântezi, să le răsplătești osteneala. Mulțumim, Doamne, pentru frații noștri și surorile noastre, Doamne, care n-au putut fi împreună cu noi. Unii din ei sunt într-un pat de suferințe, alții sunt într-un spital, Doamne, alții sunt la locul de muncă, alții călătoresc, Doamne, și n-au putut fi împreună cu noi. Te rugăm să-i binecuvântești pe acolo unde sunt ei, Doamne, și îndurarea Ta să mână peste noi, peste fiecare în parte, Doamne. Și îți mulțumim Ție, Doamne, Iisuse Dumnezeu, că și Tu vei fi și mai departe cu noi în călătoria noastră pe pământul acesta, Doamne. Fiecare din noi, Doamne, dorim ca împreună cu cei dragi noștri să ajungem în împărăția Ta. Doamne ajută, Doamne dă izbândă, Doamne dă putere și Te slăvim și Te lăudăm și Te binecuvântăm pe Tine, Tatăl nostru, Doamne Iisuse și Duhul Sfinte. Amin. Amin, amin. Mulțumim, frate Vasile. Domnul să vă binecuvânteze.